Deci ținta noastră este Montreal, venim de la Viena, ajungem peste o oră și 30 de minute, înoptăm până mâine dimineață la 9 și după aceea luăm un alt avion cu care zburăm 4 ore spre insula Martinica, asta este în insulele Dominicane, de unde luăm un vapor cu care vom fi 16 zile pe mare până la Paris, mă rog, la Le Havre, în apropiere de Paris. Multe scale, de-abia așteptăm să vedem cum o să fie. Acum am trecut deasupra Scoției și ne îndreptăm puțin spre nord, după hartă, spre Groenlanda, Reykjavik înainte, Islanda, Groenlanda și după aceea spre Canada. Austria Airlines, o companie pe cinste. Sunt aproape sigur că la coborări nu o să am nici jet lag și nici dureri de cap. Știu să-și facă tehnica bine, e un zbor confortabil. Mi-am luat un suc de tomate cu sare și piper și o cafea cu lapte și 2 sandwich-uri. 8 ore. Nu știu cum rezistă crisalida, dar pentru mine a fost ok zborul, deci n-a fost un chin sau așa. Zburăm peste golful Sfântul Laurențiu, peste Neufundland și Labrador. Mai avem o oră jumate până ajungem la destinație. Wow, ce bine că am prins aici, pe partea asta altă, zice Rivière du Loup, Riviera Lupului. În stânga avem Maine, statul american, și aici în dreapta este Canada, cât vezi cu ochii. Wir werden in Kürze mit dem Sinkflug beginnen. Verbleibende Flugzeit jetzt noch 50 Minuten. Das heißt, wir werden pünktlich in Montreal landen. Das aktuelle Wetter dort leicht bewölkt, freundlich, bei einer Temperatur von -2 Grad Celsius. Ich hoffe, Sie fühlen sich wohl beim Bord. Ich wünsche noch einen angenehmen verbleibenden Flug und eine rasche und sichere Weiterreise. -2 grade, a zis că sunt în Montreal. Nu știu când o să mă satur. Nu știu, fascinant, îmi place cu avionul, ce să zic. Îmi place cu avionul, îmi place cu vaporul, îmi place cu trenul, îmi place să schimb locurile. Oare o să mă satur vreodată de atâta umblătură? Wow! La 370 de kilometri de Montreal, în sfârșit prima localitate. Pe Google Maps scrie că ar fi Baie St. Paul. Pe hartă, suntem pentru prima oară aici. Habar nu am ce așteaptă. Să văd cum este, ce este. Haios. Birocrație masivă aici, multe întrebări la care nu le-am înțeles sensul, dar asta e. La urmă am mers repede. Am stat vreo o oră jumate să umplu tot felul de formulare, să completez tot felul de formulare și așa. În fine, deci sunt foarte curios cum ajungem la hotel și ce vedem după aceea. Deci noi am zburat împotriva, deci am zburat spre vest și cu toate că suntem de 8 ore în aer, pornind de pe la 13 și un sfert, acum aici este ora 13 și un sfert. Zburăm de 8 ore și aici e tot 13 și un sfert. Fugim de noapte. Sau fugim în întâmpinarea zilei, practic, pentru că noi am plecat pe data de 2 la ora 13 și ajungem tot pe data de 2 la ora 13. Deci când am plecat noi din Europa, aici era trecuse de pe 1 pe 2 noaptea și aici acum a devenit ora 1. Fenomene interesante astea. Să le trăiești, să le gândești, să le simți așa. Frumos, frumos. Se văd localități aici. Pe hartă mi-arată că am fi deja deasupra Montrealului. Ceva suburbii aici, Doamne, case multe. Foarte frumos.
minus nu știu câte grade, vreo 2 sau vreo 6, ceva de genul. Da, case frumoase, localitate îngrijită, văd. Trebuie să fug lângă Crisalii, dacă se ridică ăștia toți de aici, după aia ce mai fac? După aia nu mai ajung la bagaje și eu trebuie să iau bagajele sus. Uaa, a pus roțile jos, bravo băiete! După 8 ore de zbor, am aterizat în Montreal, în sfârșit. A fost un zbor comod și confortabil și să vedem dacă mai ne trece prin toată birocrația, că am completat o grămadă de formulare ca să intrăm în Canada și să vedem, merge rapid sau merge ușor. Da. Stăm aici o zi, după care mergem mai departe. Mâine dimineață la 9 avem zborul spre Martinica, de unde ne așteaptă vaporașul. Cu care ne reîntoarcem în Europa în 2 săptămâni. Tâca, facem 16 zile pe mare. Da, Așa până e. atunci mai este deocamdată să ne acomodăm în Montreal, să vedem cum arată orășelul, ne plimbăm puțin. Peste 2 ore este check-in-ul la hotel. Da. Cam asta e aeroportul, adică o parte, o bucățică. Hai să mergem să vedem ce acte ne trebuie să intrăm. Gata, am trecut de controale. Am trecut relativ repede. Cât a durat? Un pic, câteva minute. Și suntem pe pământ canadian. Aici se vorbește franceză. Sorti, acolo e ieșirea. Da. Da, trebuie să ne găsim ceva transport să mergem la hotel. Să vedem pe unde. Aici se așteaptă bagajele, dar noi nu așteptăm, că le-am avut în cabină. Un aeroportel micuț, așa, nu seamănă cu ce am văzut până acum, Frankfurt și alea. Da, e micuț. Țac, pac, imediat am ajuns la aici, în hala asta de primire. Bine, poate că au ei traseul foarte scurt și nu ne-a plimbat prin tot aeroportul, știi? Da, uite pe aici e exit-ul. Aici informația. Poate se ia din autobuz. Da, cam asta e. De plimbat pe aici pentru că e deja 2 ceasuri, vreo 2 jumate. Pe la 3 este check-in-ul la hotel și ne plimbăm câteva ore. Am înțeles că este un oraș subteran, pentru că afară e foarte frig. Și după aceea mâine, avem următorul zbor și cam asta e. O haltă scurtă în Montreal. Deci am cumpărat două cartele pentru 24 de ore cu care mergem în Montreal cu absolut orice. Noi vom lua autobusul 747, ne-a costat 14 euro amândouă, deci 7 euro. 24 de ore, da. Deci 11 dolari canadieni sunt 7 euro. Da, da, super. Și undeva aici cred că sunt Da, cu stațiile. 747 ne-a zis unde să mergem. Ăla ne duce până în centru, 747 Da, da. și pe autobuz ne uităm noi, văd de unde cobor. Nu o să am Google Maps, stai. Da, da, uite-te de Trebuie să acum pun offline Așa e, chiar. cartela, harta. Ca să știm unde coborăm, În aeroport măcar numele Da, stației. Sunt curioasă cât de frig este afară, că din avion am văzut și zăpadă și gheață, apă înghețată. Să vedem că încă nu am ieșit afară. Noi nu stăm chiar așa bine îmbrăcați, dar sperăm că nu înghețăm. Ne îndreptăm spre stația de autobuz, dar impactul cu aerul de afară e frig, pur și simplu e ger. Și noi suntem îmbrăcați subțirei, așa, că mergem la soare în Martinica, acolo sunt 30 de grade. Ce chestie, azi suntem aici la 2 grade și mâine la plus 30 de grade.
Asta cred că este. Acolo șoferi sunt mai multe. Uite, 747. Da, dar ăsta e ultimul și cu primul. Ah, Dă drumul și după aia așteptăm următoarea. na, ok. A plecat. Așa că trebuie să luăm pe ăsta. Un autobuz așa trâncălit, hânca, te scutură, fără amortizoare, niște geamuri murdare. Parcă ești în România la țară. Sorry, asta e prima impresie. Frig afară, a trebuit să iau maieu și căciula de frig și așa. Deci autobuzul 747 te ia din aeroport și te duce până la prima stație, la stația de metrou. Deci dacă cobori la prima, de acolo se ia metroul verde care te duce până în centru. Noi avem hotelul la stadionul olimpic și exact acolo ne lasă metroul verde. Văd că autobuzul are linia lui, deci suntem pe autostradă și el depășește absolut toate mașinile. Ele stau acolo și el merge pe linii. N-avem Wi-Fi, nu știu ce o să facem, o să vedem noi. Coadă de mașini aici imensă. Tiruri de astea americane, așa haioase, cu botul ăla lung. Îmi plac foarte mult astea. Gata. Și pe acolo, la stația de metrou. Am ajuns. Cam asta e autobuzul, foarte rudimentar și murdar rău de tot, înăuntru și geamurile și tot. Curducăială și noroc că îmi plac tirurile astea. Stai, uite, filmează pe ăsta verde care vine, tare îmi plac mie. Uite, Stai acum să apare. vedem. Iuuu, Da, ce e. bot au! Da, sunt haioasă. Da, bun, aici ai metro, uite. Luăm linia verde până la Point Neuf. Hai că nu mai e chiar așa frig, parcă s-a mai încălzit un pic. Să nu comentăm, să nu criticăm. Am zis că nu o să mai criticăm și nu o să mai comentăm. E prima noastră impresie din Montreal și n-am văzut mare lucru. Un pic de la aeroport până aici traseul. O să ieșim noi un pic mai târziu să vedem. Și avem viză pe 5 ani, așa că putem să mai venim. Când o fi un pic mai călduț, ca să-l vedem așa mai pendelete. Hai să-mi scot cartela. Da, cam asta, așa este metroul. Am ieșit de la metrou și nu știm în ce direcție să o luăm. Că am pierdut harta. Nu avem internet, aia e problema. Și nu mai știm traseul. Vom vedea noi. Da, uite, suntem lângă stadionul din Montreal. Și mergem și noi așa, să sperăm că ajungem la hotel. Mergem tot înainte. Am avut harta pe Google și în metrou am intrat cu o tipă în discuții și harta era offline. Și pune aia mâna, hai că vă arăt eu unde să mergeți. Și în momentul ăla mi s-a dus tot offline-ul și nu mai am hartă. A trebuit să-i dau din mână telefonul. Nu-i bine aici, după cum e bine, pentru că
Grădina trebuie să fie la stânga. A, și noi mergem, înseamnă că invers trebuia. Așa și să o luăm încolo. Că alea sunt casele. Și eu cred. Așa cred. Da, într-una din casele astea, dar nu mai știu cum se numea. Dar nu și-a pus și ei sigla naibii pe ușă. Ce număr are? Că văd că sunt niște numere. 2, 6, 8, 8 e aici. Ce număr avea? Nu știu, mă. Păi l-ai scris la număr de telefon, numărul ăla. Ăla e numărul de codul de la ușă. Aici undeva trebuie să fie. Stai să mă gândesc unde e, la e-mail-ul meu. Da, undeva aici, într-una din casele astea. Mi-au înghețat mâinile, așa de frig este. Simt că îmi pică unghiile de frig. Cam așa sunt casele aici, cel puțin pe strada asta, nu știu în rest cum or fi. Hai să vedem cum o fi înăuntru. Asta e căsuța, în sfârșit am găsit-o. Undeva aici la balconașul ăsta, unul dintre ele, ăsta de jos sau ăla de sus, nu știu care. Era relativ foarte aproape de metrou, acolo undeva este metrou, chiar acolo în capătul străzii, dar na, când nu știi, nu știi. Deci, ideea e modul următor. Eu sunt marele matematician al familiei, dar fără Crisalida Vezi? sunt în plop. Eu ți-am găsit-o. Deci te rog să le organizezi tu de acum, Păi, că cu mine ești varză, ești da, mai tot drumul. plimbat tot Montrealul. Pe strepte, înseamnă că stăm sus. Stai așa să îmi trag ăsta. Stai să închid ușa. Să nu mai intre și alții. Aoleu, ești complicat. Hai că s-a închis. Eu m-am lăsat bagajul jos. Uite, cam așa este bucătărie. Hai că e frumușică camera. Da, este frumoasă camera. Așa, un stil de ăsta mai vintage. Ne roagă să ne descălțăm, scrie acolo. Ne roagă să nu intrăm încălțați. E cald caloriferul. E o fi, nu știu. Noapte închițăm aici. Frumoasă camera. Ce bine că am ajuns acasă. Am ieșit un pic să vedem împrejurimile și cam astea sunt. Așa sunt căsuțele. Și uite, chiar aici e metrou și noi ne-am dus în direcția opusă mai devreme când am venit. Și ăsta în față, cu turnul ăsta mare, este stadionul. Stadionul olimpic. Hai să mergem la metrou și poate mergem un pic în centru. Încercăm să ne plimbăm pe aici un pic, să vedem și noi puțin Montrealul până la urmă. Hai să traversăm. Mergem acolo. Da, stăm și noi aici câteva ore și vedem și noi un pic. E cam frig, așa că nu o să ne plimbăm foarte mult.
Să nu răcim, că după aceea nu ne mai primesc ăia pe vapor. Dacă suntem răciți. Uite ce clădiri înalte. Hotel Intercontinental e ăsta. Da, uite asta, clădirea aia de lângă. Da, hai pasă, nu poți să zici că nu e. Da, e frumoasă. E la 6, sunt acolo, la mult așa. Pe strada asta? Da, da. Da. O stradă interesantă. Am și noi câteva cadre, așa, nu prea mult, că... Da, încolo, uite, arată frumos. Ruel de fortificațion. Trebuia să ne luăm mănuși. Așa de frig e azi. Am nimerit o zi așa de geroasă. Da, cred că e un port acolo. Da. Da, ne tot învârtim pe aici prin oraș. Nu prea avem ce vedea, că e frig și nu suntem așa de relaxați. Cât e ceasul aici? La noi acasă e 12 noaptea și noi suntem după 8 ore de zbor. Suntem un pic cam obosiți, ce să zicem. Eu nu simt somn, să știi, dar așa, parcă sunt aeriană. Uite, aici unde scrie RES este ceva shopping mall sau ceva de genul. Vreau să ne uităm un pic, să aruncăm o privire. După aia vreau să intrăm în acel underground de care zicea ăla. Ăla zis că e în altă direcție. Uite, aici buticuri, restaurante, servicii. Hai să intrăm să vedem, da. Ok. Deci uși grele, doamne. Da, foarte grele. Deschide tu. Tine, s'il vous plaît. Oh, ce căldură e. Aici, măcar aici e cald. Wow, tremur de cald. Da, Wow, fii cum atent se ce s-a vede. întunecat. Dar cum se vede de haiesc, parcă ești într-un joc. Dar de ce s-a întunecat așa? Pentru că telefonul ăsta e șmecher, se adaptează. Dar nu e așa de noapte. Galeria așa haioasă. Ai, ciudat. Haide, s-a făcut lumină, trebuia doar să apăs pe ecran. Și dacă apeși din nou, iar se face întuneric, ia vezi. Nu se mai Na, face. ce chestie! Eu se întunecase ecranul. Da, să vedem ce haios. Da, da. Hai că până la urmă tot în interior ne plimbăm. Pasaj de comerț. Da. Păi da, că afară ne bărăcim. Acolo tot felul de magazine, de fapt. Wow! Oh, impozant, nu? Deci zice festival art suteran, dar nu cred că ăsta este. L-a zis la altundeva este. Da, da. Da, e haios, ce să zic, e foarte frumos făcut, nu pot Da, să zic. da, uite aici ce frumos e, super. Da, frumos, da, ce zice. Da, până la urmă nu a fost Underground-ul. underground-ul, ci a fost doar un gang. E, acolo ieșim din nou la frig. Da, am ieșit din nou de aici, din clădirea asta. De fapt e un pasaj. Știi ce aș vrea, iubire? Să urcăm într-un bus, într-o stație de aia și să ne plimbăm așa fără țintă. Da? Da, să ne uităm pe geam. Și să mai vedem- știm să ne întoarcem. Da, păi vedem metrou verde la Pie 9, știi? Ok. Asta e Square Victoria, asta e ce Square Victoria, centrul de comercial Da, da, da. mondial de Montreal. Stații de autobuz acolo.
Da, o să mergem acolo. Mhm. Nu, este stația, am văzut sigur. Hai să trecem acolo. Și ne plimbăm așa fără țintă și vom vedea noi unde ajungem. Totdeauna ajungem unde trebuie. Miroase iarbă. Păi na, și aici se consumă. Da, acolo vin autobuzele și aia e o stație, am văzut pe clar. Jean Coutu, ăla pare fi un magazin alimentar, să ne luăm și noi o apă. Eu cred. Cu o altă câtă clădire nouă. Metropolitan, ăla e metrou. Dreaptă intrare. Da, și ăla. Ok, hai să ne urcăm în asta, să vedem unde ne duce. Uite, pe celălalt scria Monk. Hai să ne urcăm la asta. Trebuie să bifez cartela. Bă, dar ăștia au călduț și aici, dar nu la prima. Da, astea sunt buzurile. Așa arată un autobuz în Montreal. Da, ce poți să faci într-o zi într-un oraș ca și Montrealul? Nici nu știi de unde să o iei, de unde să o apuci, încotro să o ții și așa mai departe. Ne plimbăm și noi, oricum, orele de somn de mult trebuia să fim de mult în pat la noi acasă, că e 1 noapte acolo, aici ai vreo 6:30 după masă, dar ne tot promitem, băi, că o să ajungem să fim pe vapor și acolo recuperăm, ne lăsăm acolo în voia odihnei și așa mai departe. Deci, tot felul de blocuri acolo, tot felul de curg mașinile așa, fără... N-am văzut un magazin alimentar cum suntem obișnuiți la noi în Europa, acolo să vezi Billa, să vezi Penny, să vezi toate alea. Așa, totul e foarte larg, foarte impersonal și rece și frig și așa mai departe. Da. Bine, nu e un oraș urât, e ok. Uite un magazin, măi, în sfârșit, vorbeam de magazin și ăsta e un magazin imens. Hai să Da. intrăm în el. Intrăm în el să vedem despre ce e vorba. IGA. Un supermarket, primul care l-am întâlnit în Montreal. Hai să intrăm un pic. E frumușel, mare. Ok. Să-mi dau gluga jos, că aici e călduț. Oh, frumos aranjată. Frumos aranjat și nu se spun, să știi. Nu? Uite-te, dacă ăsta e 3 euro jumate. nu 3 euro, e 3 dolari, trebuie să împărțim la 1,5. Ah, 3 dolari, 2 ok. euro, fii atent aici, 2 euro. Sau, mă rog, Kilogramul trebuie cântărit probabil. LB, ăia 500 de grame. Jumătate, deci totuși e scump. Bun, să căutăm ceva ce la noi nu este și să gustăm, ăsta e ananas. Uite, oferă și mâncare preparată. Observi acolo. Da. Ăștia Asta. sunt ananași puși direct așa, da. Da? Da, ne vârtim noi și băgăm. Da, foarte frumos prezentate. La legume e paradis. Da, da, super. Da, nu avem timp acum, așa că doar ne uităm. Avem bucătărie acolo, Avem, dar am da. pe avion atâta. Fii atentă, ea cred că sunt cartofi împachetați, aurii. Ăștia de aici? Așa cred. Ce sunt, frate? Cred că sunt cartofi copți Da. deja. Sunt. Nu scopți, că aici e totul crud. Da, și împachetat bucată cu bucată. Da. Nu știu. Grilling and baking potato. Pentru grill, să-i bagi direct în Îl aluminiu. bagi în cuptor, așa. Cu folia de aluminiu, da, de-aia spre pregătiți deja, doar îi pui în cuptor. Da, da. Da. Și uite aici,
Condimente. Condimente. Noi tocmai l-am descoperit la vrac, zice. Condiment la vrac. Na, hai să mergem și în partea cealaltă. E frumos magazinul. Na, gata, hai să ieșim că l-am văzut. E un supermarket, ca și la noi. Ieșim pe aici? Ok. E prezentat frumos. E ok. Sesam, deschide-te. S-a deschis. Ieșim din nou în ger. Gerul străzii. Oare în ce direcție o fi metroul? Găsim noi un metrou unde. O să venim noi când o fi un pic mai cald. La vară, probabil. Na, ușor, ușor, cred că totuși ne întoarcem la hotel, că am văzut cât de cât ne-am făcut așa o imagine despre Montreal. So on YouTube something about underground city or something, with shopping center and so on. There's many in Montreal. Dan tot întreabă de ce se poate vedea pe aici. Fiecare trecător are altă idee și unul zice la stânga, altul la dreapta, că e mai bine acolo, că e mai frumos acolo. Nu mai știm ce să facem. Wow, uite-te cum e ăsta acolo. Da, e imensă, chiar. You work here? Okay. Wow. They just built it, Joe. Which floor? 25th. Un trecător de aici spune că aici lucrează, în clădirea asta uriașă. Și el spune să mergem undeva aici, în clădirile astea, că este un centru foarte frumos. Să vedem. Oh, so you like up your own? You like self-employed? Un fel de mall, așa. Hai, e și cu copilul la plimbare. And I try to use my knowledge for make some. That doesn't work well for you. Look, here I have traveled about 20%? Yeah, this year. Okay, So, that's nice. but we can Ah. translate like Și clădirea asta e frumoasă, foarte frumoasă. Da, bine amintesc. Da, frumoasă, foarte frumoasă, impozantă, așa. Wow. Uite și ăla. Oh, asta e Banca Națională. Foarte. Și vine San Catrin. Aoleu, da, o să înghețăm până acolo. Uite ce stradă frumoasă. E verde, hai. E verde. Imediat intrăm înăuntru și dăm înăuntru. Puternici activăm matricea sănătății. Să vezi dacă răcim, ce excursie o să ne aștepte. Stăm mai în pat.
Am ajuns la orașul la subteran. Eton de Mont, așa se numește? Da, așa se numește. Și am înțeles că sunt zeci de magazine aici. Și magazine, și supermarketuri, și eu știu, restaurante. Așa spuneau cei de deasupra. Să vedem dacă e chiar așa. Că pare momentan pustiu. Chestia e că lumea nu știe. Da, nu toată lumea știe. Am tot întrebat și mulți ziceau, nu există așa ceva pe aici. Șoferul de autobuz a zis, luați-o pe aici. O fată am întrebat, a zis, nu, ați greșit total. Da. Alții s-au luat, era unul zis, iau la stânga, altul la dreapta, trece acolo. Și uite că am ajuns să vedem ce o să fie după colț. Ceva apare. Ei și-au creat așa pe dedesubt ca să scape de frigul de deasupra. Și tot coborâm, văd că apare altă scară, tot coborâm. Pe cât de adânc este? Uite, sunt și frizării. Cât de adânc e? Subteranul ăsta. Au, nu știu. Dar aici, când nu trebuie încălțire, se găsește pământul cald, știi? Da, uite că e ceva, dar nu este lume. Este, dar nu foarte mult. Magazin de pantofi. Da, deci asta e pur și simplu un underground. Toate astea. Uite, suvenirul de Montreal. Uite și pe deasupra. Uite, hai să ne uităm puțin la suveniri. La suveniruri. Luăm un suvenir. Nu știu, o să mă uit. Cănuțe, vezi, dacă cănuțe nu ne luăm, că nu avem bagaj așa mare. Vezi ce dansează ăștia. Hai să vedem. Uite, și aici este zona unde se poate mânca. Nu e așa multă lume, nu știu de ce, sincer. Da, ne tot plimbăm pe aici și tot găsim diverse chestii de la un etaj la altul. Și în Abu Dhabi am văzut și oriunde. Că sunt diferite ele aranjate. Per total e un mall. Dan nu acceptă că ar fi mall. Tot zice că e altceva. Gata, ne ducem la metrou, că nu mai mi s-au terminat bateriile. Ne ducem la hotel și dormim. Gata cu Montrealul de data asta. Am văzut destul. Hai să luăm metrou și gata. Montreal, să știu. Metrou din Montreal cu roțile de cauciuc. Parcă ar fi un camion sau un tractor sau nu știu cum se zic, are roți de cauciuc și ca la Paris, așa și la Paris. Nu că să iasă. Aoleu, vine ăsta.
Suntem îmbrăcați cu șubă și parașubă, că ne e frig. Montreal. Mare înghesuială. Lume multă, e furnicăreală aici de... Toată lumea leargă, toată lumea. Da, că ne-a prins și noaptea pe drum pe aici, prin Montreal. Înghețați. Uite că am ajuns până la urmă la căsuța noastră din Montreal. În sfârșit. Aici la balconașul ăsta cu luminițe, aici avem camera. Home sweet home. Ce bine la căldurică. Gata, hai că am ajuns. Aici e Ville Marie, așa se numește camera noastră. Da. Unde-i becul? În sfârșit am ajuns. Hai că ne ajunge cât ne-am plimbat prin oraș. Acum dezbrăcarea și la culcare. Că mâine dimineață trebuie să fim în aeroport. Cam asta a fost ziua noastră. O zi destul de lungă. Cu un zbor foarte lung. Dar a fost frumoasă până la urmă. Așa că ne vedem mâine. Pe mâine și noapte bună. Noapte bună. Pentru noi e noapte bună. $6 dimineața am luat un taxi cu $11 să ne aducă, să ne treacă strada, practic. Urcăm acum aici și mergem până aici, afară plouă de curge. Da, am dormit, ce bine că am dormit. Am avut o cameră caldă, din fericire, am putut face și duș aseară. Dar dimineața ne aștepta ploaia. O ploaie de aia robotă, bum, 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 bum. Așa că am luat taxiul să ne treacă strada. Am luat saj de gunoi să ne tragem pe cap de rezervă în caz că ceva. Aici. Avem saj de gunoi mare așa. Cu taxiul. Deci acum spre aeroport ne îndreptăm și mergem spre Martinica. e 6 și un pic, la 9 avem zborul spre Martinica și poi mâine avem vaporul în sfârșit mult visat să ne putem și noi relaxa 2 săptămâni. Da. Eu am de lucru mult, îmi tot vin joburi aici, e foarte aiurea că acum aici este 6 dimineața, în Europa este ora 12. Și pe când mă trezesc și eu un pic și aș putea să stau la un computer să lucrez ceva, se face aici 12, acolo se face seară târziu, nu se face 12, se face 3, 4. Nu mai pot studenții, deci noi ajungem la 3 după masă în Martinica, atunci 9 seara. Ce appointment-uri să mai fac eu cu studenții la 9 seara? Nu mai pot, nu mai vrea nimeni să lucreze de la 9 la 11, să învețe și așa. Un pic sunt încurcat cu Montrealul. Vine, calcă totul în picioare. Cam așa arată metroul la ora 6 dimineața. E foarte întunecat aici în metrou, cu toate că sunt luminile aprinse. Asta este Montrealul. Oamenii care întrețin sistemul cu adevărat acum merg la servici. Prochaine station, Lille. Bună dimineața din Montreal. Station Lille.
Prochaine station, Guy Concordia. Station à droite. Ne cumpărăm o cafea din Montreal. Să vedem și noi cum e. Cafeluța de dimineață, înainte de zborul spre Martinica. Da, e cu autoservire. Vezi cât spune laptele pe tine. Ți-a pus deja, pe toată spinarea. Deci a pus domnișoara asta colorată de acolo o grămadă de lapte pe mine. M-a umplut de lapte pe tot spatele și a zis că îi pare rău, asta este. Jumate sau? Cât vrei tu. Și de aici vii și pui lapte, apeși pe el și pui și ceva cremă. Nu știu ce cremă o fi aia. Deci am intrat aici, zice Oasis Urban, să bem o cafea. E haios. Da? Și bem o cafea și mergem la... Dacă ne-au folosit la ceva sacii ăștia de gunoi care i-am luat, că am alergat aici repede și ne-a fugit busul de sub nas. Până ne-am luat pelerina asta pe noi, aici în stație, ne-a fugit busul de sub nas. Băi, dar de sub nas a plecat imediat. Trebuia să țip la el. Oh, God! Pelerine de ploaie improvizate. Da. Mă bag aici să blochezi la fumători ăștia de drum. Da. Da, plecăm din Montreal. Eu în general simt un fel de părere de rău când părăsesc orice localitate, pentru că în general mă încântă toate localitățile. Din Montrealul ăsta nu simt regret că plec acum. Am prins o zi ploioasă, friguroasă, tot ce vrei. Noroc că am avut un hotel cât de cât bun, cald, curat și așa mai departe. Deci suntem în autobusul spre aeroport, 7:20, peste o oră jumate ne decolăm spre Republicile Dominicane, spre insulele Dominicane. A, văd că este și un tren aici care vine până aici, să știi. În sfârșit, suntem la bordul avionului Air Canada. Avionul e destul de gol. Așteptăm decolarea. Afară plouă de rupe, dar per total tot a mers bine. Așa că să avem drum bun spre Martinica. Lăsăm vremea asta mohorâtă în urmă și ne ducem la vreme însorită, la plus 30 de grade. Decolăm în câteva minuțele. Să sperăm că prin toată coasta Americii zburăm din nord. Trebuie să zburăm prin statul New York, pe lângă New York, în jos, încolo spre... ce urmează acolo? Mi se pare Carolina, Florida, Cuba, Republica Dominicană. În 4 ore aterizăm. Ne așteaptă vaporul MSC Virtuosa, plecarea este pe data de 5 la ora 23 seara. Fort de France se află pe aici, undeva pe la Puerto Rico.
Asta este insula Fort-de-France. Și aici undeva este portul unde ne așteaptă vaporul. Din Fort-de-France vom lua vaporul care va merge așa prin tot oceanul și se dreaptă spre Europa. Rangez vos bagages dans le coffre supérieur ou sous le siège devant vous. In preparation for takeoff, make sure you're comfortably seated, with your seat back upright and tray tables stowed. En prévision du décollage, prenez soin de vous asseoir confortablement, de redresser le dossier de votre siège et de ranger la tablette. Gata, pornim în mare viteză spre Martinica. Ce plouă! Bye bye Montreal, bye bye Canada. Iuhu, suntem în aer. Ne-am luat zborul. Wow, cum se vede aeroportul. Montrealul de sus este puțin în ceață, dar se vede totuși destul de bine. Am prins un loc la fereastră foarte ca lumea, Doamne. Comunități așa de case, arată bine, nu arată rău. Fiecare casă cu curte așa acolo jos. Nu arată rău deloc. Am lăsat orașul în urmă. Deja suntem deasupra apei. Și gata. Nu mai vedem nimic decât ceață. Să avem un zbor plăcut, fără turbulențe prea mari. Nous vous invitons à boucler votre ceinture en tout temps, conformément à la réglementation fédérale. Cred că deja anunță turbulență. Că este o vreme foarte urâtă, așa, e cețoasă, nu se vede nimic. Crisalida stă în avion și s-a apucat de lucru. Are de tras toate materialele de pe telefoane și să facă ordine ele. Deci în 4 ore, dacă Dumnezeu ne ajută, suntem în insula Martinica. Pentru cine nu știe, acolo este locul unde își petrece iarna vaporul MSC Virtuosa și pentru 600 de euro de persoană poți să-ți iei o cabină interioară care te transportă timp de 16 zile dinspre Martinica spre Europa. Ruta va fi Philipsburg, San Martin, Guadalupe, Punta Delgada, Lisabona, Spania, Santiago de Compostela și destinația finală Port Le Havre, lângă Paris, la 200 de kilometri de Paris. Doamne ajută!